Bună ziua și bun venit, stimați telespectatori, la o nouă ediție a emisiunii Lumea Satelor. Această ediție o filmăm în ziua de 2 iulie 2007 pe dealul Gorganu din comuna Piatra Șoimului, la o sărbătoare a stânii pastorale. Îi spunem noi generic, un eveniment care se petrece de câțiva ani bun pe aceste locuri, un eveniment care prefațează de regulă sărbătoarea Sfântului Ștefan și vine imediat după Sfântul Petru. Suntem așadar la stâna asociațiilor Adrian Socea și Părintele Gheorghe Nistoreanu. Oameni care au pus mână de la mână și umăr lângă umăr încearcă să dovedească că și agricultură și zootehnie se pot face pe aceste meleaguri în condițiile pe care le știți dumneavoastră cât de prielnice sunt. Adrian Socea, vă spun, stimați telespectatori, a lucrat în Italia, a lucrat la o fermă, a venit acasă cu bani și încearcă să investească și să facă performanță în agricultură. Părintele Gheorghe Nistoreanu la Piatra Șoimului este o parohie relativ săracă și pentru a mulțumi și a birui tot ceea ce înseamnă necazul de zi cu zi, iată, se întrebuințează împreună cu familia, cu soția și cei 3 copii ai săi să producă, să facă lucruri temenice și inspiratoare și contaminatorii, am putea spune noi, nu prea prețios pentru ceilalți din zonă. Ei, stimați telespectatori, vă propunem un reportaj, mai ales că în aceste locuri este o premieră exclusivă și ia uitați ce cadru minunat avem în zona noastră, călare pe cai. Sunt oamenii de la Piatra Șoimului curajoși, ca întotdeauna consfințesc ceea ce înseamnă temeinicia și măsura lucrurilor. Bine făcut, evident. Ei, spuneam că pentru aceste lucruri este o premieră, absolut în exclusivitate, fără niciun fel de pregătire, fără niciun fel de protocol. A sosit ministrul Agriculturii și Dezvoltării Rurale, Decebal Traian Remeș, împreună cu directorul general al Direcției pentru Agricultură și Dezvoltare Rurală a județului Neamț, inginerul Liviu Bumbo. Au sosit așa intempestiv aici și ne-am trezit cu ei să vadă cu ce și cum se întâmplă lucrurile în făgașurilor lor normale, în realitate, în concret. Prin urmare, stimați telespectatori, alături de spectacolul oferit de grupul folcloric Miorița din Piatra Șoimului, condus de viceprimarul Comunei Piatra Șoimului, domnul Ioan Oțel, de atâția și de atâția oameni care sunt cu sufletul generos, aproape și solidar cu toți cei ce înseamnă că sunt angrenați în lucruri temeinice, pozitive, armonioase. Gabi Munteanu de la cameră, nu știu ce altitudine e aici, și Traian Socea la microfon, vă propun acest reportaj cu valoare de exclusivitate. Sper să fiți mulțumiți de ceea ce vă înfățișăm noi.
câte câte mulgeți? Cu lapte, 230. Cu lapte. Cu lapte.